Niciodată să recuperi ceva de pe Facebook Marketplace la miezul nopții. Sincer să fiu cu voi, băieți și fete, până acum nu am cumpărat absolut nimic de pe Facebook Marketplace. Însă am auzit și niște povești mai bune și mai puțin bune. Însă astăzi vom reacționa la top cele mai creepy întâmplări de pe Facebook Marketplace și de ce nu ar trebui să te întâlnești noaptea cu oamenii de la care vrei să cumperi ceva. Sunt 3 la număr, însă noi vom reacționa doar la 2. Hai să vedem care-i treaba. Prima dată avem această poveste de la băiatul Noah, nu știu, că e inițiala numelui de familie, așa că o să zicem Noah. Hai să vedem care e treaba și ce experiență a avut băiatul ăsta. Ok, deci băiatul ăsta s-a mutat de la părinții lui în propriul lui apartament. Ok, deci ăsta cred că nu o să cumpere ceva de pe Facebook Marketplace, ci o să vândă. Deci zice că avea foarte multe prostii de care trebuia să se aerisească, să le vândă. Bun, n-a vrut să folosească Craigslist. Craigslist e un fel de OLX în America, fraților, unde sunt foarte mulți ciudați. Așa că le-a pus pe Facebook Marketplace. My weight set, some old childhood toys, arată aici tot. And a whole bunch of other things. Foarte multe chestii ciudate, chestii pentru copii în general. The weight set was what I listed for the most money. It had a barbell, a plate. Ok, și avea și chestii de asta, fraților, uite, unde să spui greutățile. Ba nu, avea mai multe chestii, avea și gantere, deci era un echipament de sală. I was selling it for $340. $340 cerea. I thought wasn't a bad deal. Credeam că e ok. Surprisingly, I wasn't getting many bites. I'd have some people here and there message asking if it's still available, and then never message me again about it. Deci că lui se părea că le-a dat foarte ieftin, da, însă nu prea primea multe mesaje. Mulți oameni o întrebau, bă, mai e valabil? El zicea da și după aia nu mai răspundeau. Until a few days after posting it. Însă au trecut câteva zile și un băiat pe nume Joe i-a dat mesaj. Profile picture was pretty grainy. But it was a guy with a fishing hat on, holding up a fish. Ok, era un băiat care avea ceva cu pește la profil. Era pescar. His account info was private. Era un cont privat. I couldn't see how many friends he had or anything. Nu știa câți prieteni are sau ceva de genul. Only that we had 3 mutuals. All 3 of them were girls from my town. Ci că și aveau 3 prieteni în comun, erau 3 fete din orașul lor, deci probabil era o persoană reală. The guy's last name was also the last name of a Joe I knew from my town who used to date a girl I was somewhat friendly with. Ok, deci că so I right away assumed it was him. Ok, bun, deci că îl chema Joe nu știu cum și gen el știa numele lui de familie și s-a gândit că poate e băiatul ăla din orașul lui care a ieșit la date cu o prietenă de-a lui. Deci credea că îl știe pe băiatul ăsta. Since I knew that guy liked to fish. Și că și știa că și lui băiatul ăla îi place să fie pescar, deci totul se punea la loc, dar se pare, fraților, că de fapt nu era cazul, cred. Bun, și a zis când pot să vin să-l iau. Nice. I-am zis că în orice noapte după ora 7, o fi că atunci venea de la muncă băiatul ăsta. Și că și-a zis că poate să vină diseară pe la ora 11. Bă, frățiorul, la orice noapte după ora 7 înseamnă ora 7 și 8. Mai mult e cam ciudat. O zis că el atunci iese de la muncă. Băi, și băiatul ăsta voia să vândă chestiile, vă dați seama, băi și fete. I then decided to just be a little friendly and say, hey, you used to date Gina, right? I saw the typing indicator in the chat for a second, but then it went away and he didn't reply. Ok, băi și fete, băiatul ăsta voia să devină prieten cu el într-un fel și a zis, tu ai ieșit la întâlniri cu Gina, nu? Că v-am zis că îl cunoștea. Ăla a scris ceva, dar după s-a oprit. Ok, deci după l-a lăsat în sin câteva minute și după a zis yes. Asta e suspect, bro. De ce n-a zis yes din prima? Îi se părea ciudat că câteva minute n-a zis nimica. Maybe he thought it was weird I brought it up. So I just said I knew I recognized your name, LOL. Și că știam că îți recunosc numele, lol. Mamă, deci ăla nu e Joe ăla 100%. He read the message but didn't respond for half an hour. Then I got a message back from him saying, yeah, LOL. Can you send me your address and I'll let you know when I'm coming? Ok, l-a întrebat, poți să îmi dai adresa? So I sent him my address. Dar de ce nu vă vedeți la Carrefour sau la un loc, fraților, undeva? Și zic. He read it. Uite, de exemplu, dacă vii ceva pe Facebook Marketplace, 100% stai lângă un supermarket. Zici, băi, să le vedem în parcare la Profi, la Lidl. Ăla nu știu unde stai.
I-a dat adresa, dar n-a răspuns pentru ore întregi. Era ora 6. S-a dus la sală și pe la ora 7 a venit înapoi. Și că i-a trimis adresa și bă, ăla i-a dat sin. Nu i-a dat niciun mesaj. Aștepta un mesaj de la Joe. Și i-a dat mesaj. Și l-a întrebat numărul tău de telefon. I-am dat numărul. I got a text from a number with our area code. I have an iPhone, and when I texted him back, it was green. I sometimes will find that to be a red flag and possibly scams, because most people I know have iPhones. Ok, bun băi, și uite, când dai mesaj cuiva care nu are iPhone, îți arată că mesajul e verde, adică nu are iPhone. Și ce zic? Bun, i s-a părut foarte ciudat că ăsta nu are iPhone, nu știu de ce. But I wasn't thinking that way with this, because I knew this guy already. Însă el se gândea că, bă, poate e ceva ciudat, dar după, bă, eu îl știu pe băiatul ăsta, e Joe, gagicul lui Gira. He said he'd be over in a few hours. A zis că în câteva ore vine. Așa că ăsta și-a văzut de treaba lui. Era ora 11 deja. Și ăsta aștepta să-i dea ăsta mesaj sau să-i dea vreun... Bă, să-i dea orice, de bun. Și că să-mi zici când vii, i-a trimis ăsta mesaj. Era ora 11 jumate. Mamă, și la ora 11 jumate i-a zis, sunt aici, poți să ieși. I looked out the front window of my apartment and I saw a dark-colored car out front in the street. Ok, a văzut o mașină ciudată. I tried calling him so I could tell him that I need help bringing the weights outside. He rejected my call and then he texted again, "Yo, come out." Ok, băi și fete, ia stați 2 secunde. Deci fiți atenți, ăsta era jos în mașină și ăsta a încercat să-l sune să zică, bă, vino să mă ajuți că sunt niște greutăți, frate, sunt sute de kg, vino să le luăm amândoi. Nu vin eu să le aduc. Și ăsta i-a închis telefonul și i-a zis, ieși afară. Bro, e cam suspect dacă stai să mă întreb pe mine. I texted back, I see you. You can come in. I just need help with the weights. Ce că zic că te văd, trebuie să vii sus că am nevoie de ajutor. He texted back, nah, gotta see if you're straight first. Ce că vreau să te văd dacă ești pe bune prima dată. I had to process what the hell that even meant for a second. I-a zis straight, adică dacă ești pe bune. What? Ce înseamnă asta? All I knew was this did not seem like the way this white-as-hell fishing dude would be texting. I tried calling one more time, and he denied the call again. Am mai sunat o dată și... Bă, fraților, deci ăla stătea în mașină, nu voia să iasă din mașină, l-a sunat, i-a închis telefonul. Now I was suspicious. Era suspicios. I decided to text that girl Gina, along with the mutual friends I had. Mamă, și a dat mesaj lui Gina să o întrebe de asta. Joe on Facebook. The first one to text back was this girl Angela, who said, OMG, that's a catfish. Someone's pretending to be him. Oh my god, băi și fete, deci fiți atent, ăsta instant i-a dat mesaj lui Gina și lui fetele alea, că v-am zis că aveam la profil niște prieteni comuni. Le-a dat mesaj lui fetele alea și ele au zis, ăla nu-i Joe, e un catfish, adică e cineva care se dă drept el. Mamă. She said it must have been a different name when it added her. I looked out the window again, and the car was still there. Mamă, mașina încă era acolo, bă, deci ăla nu e Joe. Someone was about to do something bad to me. I wasn't sure what, or who, or why. I had no way to contact the real Joe because he didn't seem to have any actual social media profiles. Mamă, deși că nici măcar nu putea să-l contacteze pe Joe și nici măcar, ce putea să facă Joe? E un băiat care i-a furat identitatea. Not public, at least. I kept the door shut and locked and didn't respond any further. I turned off the light in the living room and kinked the blind just a bit. And I swear on my life, there was a guy hiding behind one of the bushes in front of the house. Oh my god, deci fiți atenți băieți și fete, el a închis totul în casă și stătea așa după perdea și l-a văzut pe unul care se ascundea după tufișuri. A ieșit ăla din mașină și se ascundea după tufișuri. I watched until the car outside honked its horn. And then I saw the guy in the bushes run to the car and then the car sped off. Ba nu! Băi și fete, era unul în mașină și mai era unul pe acolo. Ăla a dat hornul, a dat ăsta și ăla de acolo s-a băgat înapoi în mașină. Ăla de lângă tufiș. Mamă, băi și fete, ăștia voiau să-l jefuiască, bro. Witnessing that, I didn't feel relief. I felt gut-wrenching fear. Bro, voiau să-l jefuiască, de-aia zicea să iasă din mașină. Pentru că ăla se ascundea după tufiș. But the fact that those people now had my address. Mama, dar iau adresa asta, e nașpa că iau adresa acum. The Facebook profile was deleted the next day. După a fost șters profilul. I think the people who made the account deleted it or deactivated it themselves.
Joe himself confirmed he had nothing to do with any of that. A vorbit cu Joe. Joe, ce să facă Joe? I-a furat identitatea, fraților. I-a furat pozele de pe Instagram, de pe Facebook. Ce poți să faci? Nu poți să faci nimic. That someone must have been using his pictures Doamne, bro. Băi, e bine că nu s-a întâmplat nimic aici, de bun? I'm not so sure it was someone trying to scam Bun, people. e bine. Because days later, I got this threatening text. Hey, yo, bitch, watch your back. We know where you live. Mamă, și fiți atenți, fraților. După câteva zile, au primit mesajul ăsta amenințător. Yo, fraiere, ai grijă, știm unde locuiești. Keep trying to talk to my girl, see what happens. Bro. Mamă, de ce îl înjura aici, fraților, îi zice că să dorm cu un ochi deschis dacă mai vorbești cu gagica mea. What? I brought this to the police. Bro. It's such a low priority report to them that I doubt they ever even looked into it. L-a adus la poliție, dar degeaba. Mamă, băi, și fete, ce ciudat, bro. Bă, foarte, foarte ciudat. Bun, hai să vedem a doua poveste. Mamă, deci, bă, ăia măcar de lăsau în pace. De ce eu mai trimis mesajul ăla? O fi că s-au fricat că ăsta a zis la toată lumea că era să fie șefuit? Cine știe? A doua poveste de la Jeremy. It had to be 2018. 2018. Selling this old pinball machine that we had from our childhood. Ok, și vindea această mașinărie, un pinball machine. A crazy arcade level pinball machine that would cost thousands of dollars, but it was definitely worth a few $100. Și că nu costa mii de dolari, dar câteva sute merita. It had been sitting in my parents' attic for the longest time, so I wanted to sell it before one of my sisters had the same idea. Ok, deci că stătea în podul părinților lui și voia să-l vândă înainte ca vreo surioară de-a lui să aibă aceeași idee și să-i fure combinația. Trebuia să-l vândă. I didn't really want anyone to know about this because then I'd have to split the money. Bun, ideea e că el voia să-l vândă pe șustache într-un fel, adică dacă aflau celelalte surori, trebuia să împartă banii. I chose to list it when my family was away on a trip that I couldn't go on due to work. Ok, bun, și că ăștia s-au băgat într-o vacanță, s-au dus toată familia lui într-o vacanță și el nu putea să meargă, așa că fix atunci l-a pus pe Facebook Marketplace. Sneak, I know, but you gotta do what you gotta do. My parents' house is on the really nice side of town, but not in a gated community. I put the pinball machine up on Facebook Marketplace for $200. $200? Next day, I got a message from Mamă, dar uite-vă că astea costă 700, 200. Some account with no profile picture with the name Jasmine, expressing interest in the pinball machine. They offered $175. Ce, mă, mașini negociezi la 175? Uite, astea sunt 700 toate. I agreed to that number. We set up a time for when she would come. Ok, bun, și i-a dat mesaj profilul ăsta foarte ciudat, fără poză de profil, care se numea Jasmine și a zis 175. But when that time came, she never showed up. Ok, au ales o oră la care să se vadă. Dacă n-a venit ora, nu a venit Jasmine. She messaged me saying, I'll be there soon, I'll be there soon. Și că îmi zicea că o să vină acolo imediat. It was getting late now and I had work the next day. I asked her if she would be here by 11 the latest. She said 11:30. I asked if we could do this tomorrow instead, but she said she's already on her way. Ok, deși că au zis că să se vadă la o oră de asta târzie, Jasmine n-a venit și i-a zis, bă, vii aici până la ora 11, face până la 11 jumate și face, nu putem să facem asta mâine, pentru că mâine trebuie să mă duc la muncă și trebuie să mă odihnesc. De asta a zis că deja e în drum spre el. Păi, dar sora mea, de ce n-ai plecat mai devreme? Unde ești? So, I just stayed up a little later waiting. Ok, și a așteptat, deci trebuia să se vadă la el acasă. 11:45 rolls around. E ora 11:45 că n-a venit. Finally tells me that she's here. Mi-a zis că e aici. A văzut o mașină afară, iară schema cu mașina. What I wasn't expecting was to see all 4 doors of the car opening and 4 people stepping out. 1 girl and 3 guys. Oh my god, băi și fete, s-au deschis ușa, erau 3 băieți și o fată. Mam. Bă, stați puțin. Are sens. Pentru că trebuie să care mașinăria, nu? Are sens, chiar are sens. Adică ar fi fost ciudat să nu fie. Dacă asta să mă întrebați pe mine, aia e grea, trebuie să o care cineva, are sens. Dar n-a putea să o ajute ăsta, dar n-a... Oare câte chile are? Cred că trebuie să fie mai mulți oameni, bro. O fiecare sute de chile, n-ai cum 2 oameni, trebuie să fie mai mulți. I messaged her, are you here with people? Ce că am întrebat-o, ești aici cu oameni? At this point, she wasn't answering her messages. Ce că nu mai răspundea la mesaje. I watched as the 4 people approached my door. I kept the storm door locked. These 3 guys looked kind of big. Și că băieții ăștia erau cam mari. Bă, băi și fete, știu că el acum se sperie, dar are sens, bro. A venit ăia să ia mașinăria, chestia aia. Paintball-ul ăla, ce-o fi? 4 of these people looked like trouble. As they got close enough, I said, are you Jasmine? She said through the door, yeah. Și că și a întrebat-o, ești Jasmine?
I said I can't let all of you guys in my house. My parents are asleep. Și că a zis că nu pot să vă... a zis ăsta, nu pot să vă las în casa mea, părinții mei dorm. Obviously lying. Ok, e bine că a zis că dorm, că știe că nu e singur în casă. Jasmine, or so she claimed her name was, tried opening the door yelling, "What are you talking about?" Mamă, și Jasmine a luat o razna. A încercat să intre în casă și a zis "What are you talking about?" Despre ce vorbești? As she saw it was locked, she started knocking on the glass. A început să bată. I decided it was best to shut the front door at this point. Și că bun, și acum a închis ușa. I heard their voices yelling outside for a while. Și că țipau afară. Doorbell ringing. I heard one of the guys, or maybe even multiple of them, yelling obscenities and insults at me through the two doors. Mamă, deși că îl înjurau, băi și fete, să deschidă ușa. Making me only gladder I didn't let them in. Mamă, bro, bucii nenorociți, man. These were not the kinds of people I wanted in my parents' house, especially when I'm alone. I realized this whole thing was an awful idea. 100% era o decizie foarte proastă. Trebuie să sune la poliție. I heard their voices laughing and yelling on the front stoop for like 10 minutes after I shut the door. 10 minute stăteau I looked out afară. my little brother's bedroom window upstairs, which is directly above the driveway, and I saw one of the guys pissing in the empty driveway. Mamă, unul se pișea pe drum, No bă. cars in the driveway was not a good look. The girl yelled something directed at me as they finally started to walk away, but I didn't hear what it was. I just thanked the Lord when they drove away. Ne-a mulțumit lui Dumnezeu că au plecat. Mamă, dar de ce nu n-a sunat la poliție? Eu sunam la poliție, bro. I went upstairs to go to sleep. I was having trouble sleeping that night, though, thinking of the interaction. So, fully awake, a couple of hours after climbing... No, băi, și vede, deci nu aici se termină situația. Continuă povestea, deși că el nu prea putea să doarmă, că era frică de ceea ce s-a întâmplat și a stat câteva ore treaz. It's a bed. I heard a crash from downstairs. Mama a auzit cum s-a spart ceva jos. It was unmistakably the sound of a window being shattered. S-a spart o fereastră. I sprang up, but right before sprinting to make sure the bedroom door was locked, I stopped myself and instead quietly got out of bed and tiptoed to the door. I had already locked it. I tiptoed back to my bed and had my phone in hand, ready to call 911. Let's go, băi și fete, deci băiatul ăsta s-a gândit foarte bine. A ieșit din pat, tip-til, să nu-l audă nimeni, a închis ușa și să sune la poliție. For some stupid reason, I was waiting till I heard any other kind of sounds before dialing. Deci, ok, era foarte prost, n-a sunat instant, voia să vadă dacă mai aude vreun sunet. Sună-mă. Eventually, I heard the sound I needed to hear. Footsteps rapidly coming upstairs. I dialed 911 as I felt like throwing up. The footsteps outside the room didn't even sound like they were trying to be quiet. Mamă, deci oamenii ăștia că nici măcar nu încercau să fie, cum îi spune fraților, silențioși. Nu, pur și simplu voiau să interpreteze, voiau să-l omoare. I whispered the entire time I was on the line with the dispatch. Și că șoptea la telefon. Time was moving in reverse. I hid literally under my bed as I listened to people ransacking the house. In reality, they were in and out in less than 5 minutes, way before the police actually showed up. The backyard window was shattered. Things were stolen from just about each room. Ia vedeți, fraților, poză. Era totul spart, au furat tot din casă. Ironically, the pinball machine wasn't taken. Dar n-au luat pinball machine, pe e prea mare. What happened from there was I got a police report number. I made an appointment to see a couple detectives at the police station and shared with them all the details I had. S-a văzut cu niște detectivi, le-au dat detaliile. The Facebook account of the Jasmine girl. I fabricated the story a bit, saying someone in the house threatened me. My reasoning for this was I felt that this case would actually be taken seriously if I claimed I was threatened. To my surprise, they did take this seriously. The detectives apparently gathered the necessary data of the Facebook account in question to track this Jasmine girl. Ok, băi, și vedeți, deși că el a zis ce s-a întâmplat, însă ca să facă poliția să se miște mai repede, au zis că ăștia au vrut să mă omoare, ei voiau să mă omoare, m-au amenințat că n-au intrat peste mine în casă, a mințit că ea pur și simplu au intrat să jefuiască, n-au făcut nimica. Nu au făcut nimica lui, vreau să zic. Și poliția chiar a luat în calcul cazul ăsta. Who lived a few towns over in a less than desirable area. Mamă, și-au găsit-o pe Jasmine. With a search warrant, they searched her house and found multiple belongings stolen from my parents' house. Au găsit-o pe Jasmine, au avut un mandat de arestare și de percheziție și au găsit multe chestii de la el din casă. She ratted out the 3 men who accompanied Și her. desigur că i-a sifonat pe ea. They were all charged with burglary. Și toți au fost acuzați. That was stolen was recovered. I'm sure there were some things that I wasn't aware of that were stolen that were never returned, but to this day it hasn't come up, so it's fine.
I think by me claiming I Mamă, was ce verbally ciudat. threatened may have definitely helped make the detective. Bă, băieți și fete, uitați-vă, băiatul ăsta a mințit la poliție. I-a zis că gen voia să vadă poliția cum pe bune o să ia cazul în serios. Și de-aia o mințit că a fost amenințat, că o omoară, că nu știu ce. Și uite, s-a întâmplat totul bine. Și aici se termină, băieți și fete. Dacă vreți să mai reacționăm la poveștia asta cu Facebook Marketplace, scrieți la comentarii, pentru că, bă, pe bune, mi se pare ceva foarte, foarte creepy.